Dați-ne și prieteni, azi o să vă arăt. Deci, noi o să mergem mâine la clase, la Sasca Montana, da? Și la mulți ani pentru toți copiii. Am mulți ani în negru. Și așa, deci și așa. Și o să vă arăt multe chestii din ea. O să revin după ce până ce vreau. Am revenit și acest caiet meu, caiet de secretă, o să vă arăt dar vouă caietele, secretul meu, să vă arăt cu o cercetă. Așa, nu știu cum. Stați că dau pe stop. M-am văzut. Mie îmi place. Așa, scuze, la reschisăriță. Mie îmi place de la reschisăriță. Dar din cauza asta nu pot să fiu cu el. De-ai grăzinare. 100 de abonați tangeantă aici. Sunt fix. Revin după ce mai găsești tu. Haideți. Da, mai